Bună dimineața, salutare prieteni! Cine a urmărit vlogul de ieri sau de alaltăieri, am făcut un prim contact cu noul Duster, Dacia Duster. Este modelul full hibrid, 1.6 motor benzină, 1.6 aspirat și motor electric, două motoare electrice, dar ăsta o să vă spun în vlogul detaliat ce urmează după acest vlog. Acum, hai să vedem cum se conduce. Trebuie să merg, sunt la satul mare, trebuie să merg la București, deci 650 de kilometri voi avea drumuri principale, drumuri mai secundare, autostradă, serpentine, să vedem consumul și pur și simplu cum se conduce și la final o să urmeze un alt vlog când vă fac un vlog detaliat. Dar acum, că toți, ăsta a spus, Otilo, sunt curios cum se conduce această mașină, cum merge pe drum. Haideți să vedem. Go! Suntem în cockpit. Apple Car, m-am băgat pe el, o să bag mai târziu, nu știu dacă are Waze. Are Waze. Hai să vedem dacă știe Motomus București. Acolo mergem. Motomus, că e nou, cum se va deschide Motomus București. Waze nu vede. Interesant că Google Maps-ul vede. Ba da, showroom Motomus București, Sala Ciobanului. Mogoșaia. Deci aici mergem. Let's take Freeway A10. This route is 14 minutes faster than Freeway A3 National Road 13. Haideți să pornim. Până de mână este în partea stângă. El pornește tot timpul electric, să știți. Nu vine nimic. Hai să vedem cum demarează. Oho! Am 100 de kilometri cu Dusterul nou. Cam târziu am ieșit cu acest test, sunt foarte multe, nu am citit nimic despre nouă Duster, dar așa de mare, dar toți mi-a scris, Otilo, testează și tu Duster-ul, că nu, totuși tu ești tata Dusteriștilor, tu ai fost la polul frigului, pe Pamir cu Duster, ai o experiență, te rog, fă-ne un test, că nu știm dacă să cumpărăm sau nu. Și am dus la Autoclass, dealerul satul mare, oamenii, pe surprinderea mea, au fost foarte deschiși, au zis, Otilo, da, îți dăm o mașină să testez, dar știți că eu nu sunt adeptul să testez mașini, să am 2 ore. Am zis, ok, dar uite, merg la București, am prezentarea de carte, dacă puteți să-mi dați mașina pe weekend. Și imediat au spus da, deci mulțumesc Autoclass, satul mare, dealer Dacia. Și ieri m-am dus după mașină, a fost spălat, tot alimentat, full, a spus că din partea lor, mă bucur foarte mult. Ne-am mutat unul la altul și eu zis, da, știm, tu ești sincer, prezintă tu cum vrei, sincer, nu de aceea am băgat benzina, nu este o mită ca să spui ceva frumos. Că știu, că eu sigur o să prezint sincer. Seara m-am dus acasă și am zis, hai să mă documentez. Am văzut foarte multe vloguri în limba română, mai mult de la oamenii care au fost în Spania la prezentarea oficială. Au spus tot ce e frumos, dar am avut așa un iz și fără să supăr pe acești domn, că nici nu-l cunosc, că te-a luat Dacia, te-a băgat în avion, te-a dus acolo, ai primit frumos press card, trebuie să spui frumos. Totul e miere. Eu deja de 100 de kilometri mă duc cu această mașină și, sincer, aș putea să... Deja am găsit câteva chestii care nu-mi plac. Deci, puteți avea încredere că acum o să primiți un review sincer. Nu știu dacă tipul mesului putem să punem pe 0. Consumul 6,3 a fost până acum. Împreună vom testa consumul, fiindcă foarte mulți ați întrebat, Otilo, consumul ăsta ne interesează. Cum am spus, este un motor aspirat 1.6 cu 2 motoare electrice. Ce se întâmplă aici cu motoare electrice? Este un motor electric mare care
Normal, merge mașina cu el. Are 49 de kW, cred că știți că eu cu cifrele nu sunt cel mai bun prieten. 49 de kW, de cai de kW, uite, deja spun prostii, dimineața la 6 și un pic. Deci are 49 de cai, are motor, încă un motor electric, o să vă povestesc așa pe scurt ce face el, care are 20 de cai și are un motor termic 1.6 aspirat, nu este cel vechi cum are și Duster-ul meu, am înțeles că este un motor de generație nouă. Mașina trage cu motor electric, când nu mai are curent, pornește motorul termic sau când la depășire, deci când ai nevoie de power. Dar nu simți nimic, tu nu simți nimic. E și silențios motorul de benzină, deci nu-și prea auzi când merge pe benzină. Iar motorul 2, cele 20 de cai, el ca și un Kers la Formula 1, adună energiile de frânare, de inerție și încarcă bateriile. Un motor, așa la prima segare complicat, dar nu e așa de complicat, cam toate mașinile hibride așa funcționează. Unde am rămas? Așa, cu motorul e corect. Împreună, toate cele 3 motoare adună 140 de cai, ceea ce eu zic că este chiar ari suficient. Așa simt și eu când merge. Îmi place foarte mult cum se conduce. Ce am observat așa din prima, încă n-am mers foarte mult, că la prima stigare mașina este mai silențioasă. O să vedem pe autostradă la viteze mai mari. Așa la prima stigare este mai silențioasă față de Duster 2. Cockpit-ul, evident, este mult mai modern. Volanul este foarte fain, cum o ții, deci, nu știu, e genială. Ei, aici deja și apare o chestie negativă pentru mine, dar pentru... Taci, mă. Stai că și ce e aici, cu vaca pe drum. Mie mi se pare un pic foarte moale volanul, deci prea mult servo pe el. Am înțeles că la 80-90, dacă mergi să întărește, eu n-am simțit să se întărească. E comod să conduci, fiindcă este foarte moale, dar pentru mine este foarte moale. Dar spun încă o dată, asta este o neplăcere pentru mine. Poate că voi, sunt sigur că la voi o să vă placă. Dar să calculați că este foarte moale servoul. Hai să vedem cum depășește. Eu zic că demarează bine, ieșim de localitate. Trage linear, nici nu simți când schimbă vitezele. Și interesant, n-are ambraiaj, este fără ambraiaj, are 4 rapoarte dedicate pentru motor de benzină și 2 rapoarte dedicate pentru motor electric. Deci depășim acest camion. Nu este o mașină de Formula 1, dar merge. Nu simți să ia 140 de cai cum simți la benzină. E foarte interesant. Prima dată el pornește tare, după ce intervine motorul termic, ai putere lineară, dar nu mai bruschează. Dar așa din prima. Și acum cum leși accelerația, încă simți că duce motorul electric un pic. Deci nu... Am lăsat accelerația de mult și uitați în ce scade viteza. Acum începe că mai am curent acolo. Deci consumul Dacia dă 5,2. Eu nu cred că o să ieșim la 5,2. Sunt curios că eu conduc mai sportiv, din păcate, și nu cred că o să ieșim, dar sper. O să mergem și pe Mercedes să vedem cum stă în curbe. Dar ca recapitulare, revenind înapoi la cutie, cutia îmi place foarte mult. Putea să pună o cutie, un schimbător mai mare. E fain așa că e mic, deci e fain, dar uite, dacă arăți aici, dacă pun mâna pe cotiere, nu ajung la schimbător. Bine, nu trebuie să umbli, că e automatic, dar totuși eu preferam unul un pic așa, măcar să pun mâna, că am, nu știu, și voi aveți obiceiul să puneți mâna
Asta mi se pare genial, e fain, dar e mic pentru mine. Dar asta e o chestie banală. Dar așa, uitați, deci trage el. Aici deja auzi și motorul, auzi tot. Nu știu dacă auzi și tu dă cu capul, avem un pic de zgomot la 130. Deci zgomotul de vânt la 130 apare. Și dacă auziți că microfonul meu e destul de izolat, dar avem. Interiorul, să stai în el, mi se pare genial. Deci este genial, scaunul mi se pare este foarte comod, cum ții volanul, cotiera are cotieră din fabrică, nu mai trebuie să o luăm separat. Asta este versiunea Journey. Unde pui mâna nu este un plastic tare, aici deja ai, dar așa să stai în cockpit mi se pare că e super. Scaunul se poate lăsa mult mai jos decât la Duster 2. E super fain. Bordul este înalt, deci zici că conduci un Jeep sau un Hummer. Și ăsta că conduci un Hummer este și avantaj, dar este și dezavantaj, zic eu. Uitați cum se vede capota. Eu niciodată nu văd capota mașini, că stau așa jos. Ei, dacă vă pun camera unde sunt eu, încă e și în față, cam aici e camera, ai un fel de, nu știu, claustrofobie. Tavanul și parbizul, dacă ții un pic, deci aici chestia asta e foarte îngustă. Te obișnuiești, eu deja m-am obișnuit și probabil dacă bate soarele nici nu trebuie să lași jos parasolarul, că uite, aici între oglindă și asta cât, dar atâta distanță ai, 20 de centimetri. Deci vizibilitatea din mașină nu este mai slabă decât la Dusterul 2. Unii o să spună că îmi place și mie îmi place, dar eu sunt totuși un șofer experimentat, dar pentru un începător nu știu dacă o să deranjeze. În spate nu văd aproape nimic, e foarte îngust geamul. Bine, eu sunt șofer profesionist, de obicei mă uit în oglinzile laterale și ai oricum cameră de marșalier. Dar prima dată când am urcat în această mașină am zis, bă, m-am închis aici, ce se întâmplă? După aceea mă obișnuiesc, dar la prima strigare a fost chestia asta. V-am prezentat așa din mare, nu o să vă prezint meniul, nu o să vă prezint alte chestii, că va veni, cum am spus, peste 2-3 zile, 4 zile, un vlog ultra detaliat. O să fac și 1500 de kilometri și atunci pot să vă spun părerile. Acum o să vedem cum se merge. Nici nu știu în ce tură merg, iarăși o chestie negativă care n-am înțeles. Nu este turometru și nu pot seta turometru. Eu n-am găsit, scrieți voi în comentarii. Aud că motorul dar nu văd în ce turații sunt. Așa e bordul, deci am apăsat aici 500.000 de butoane, dar nu, pur și simplu nu am găsit turometru. Asta pe mine mă deranjează, sincer, că mie îmi place când văd în ce ture sunt. Da. Probabil că nu poți intra în roșu, că se limitează el. Ajungem în orașul Zalău și vreau să vă arăt cum e și în oraș, cum merge. Dasterica. Aici deja iese în evidență, să spun asta. Aici iese în evidență sistemul hibrid, că aici deja merge electric. Deci cum mă duc cu 28, am încărcat cum am venit bateriile, deja merge electric. Și aici deja economisești foarte mult combustibil. Am înțeles că, așa spune la Dacia, in 1.9 kilometers. Stay to the right to National Road 1F, Boulevard Mihai Vaidy Azul.
Și așa spune Dacia că până în 80% poți să mergi cu curent electric în oraș. Bine, dacă mergi normal, nu ca bombardier. Dar și simt treaba asta, că și acum mă duc și pe benzină, dar și electrică. Că nu știu, așa de fain mergi în oraș, nici nu simți când mergi electric, când mergi cu benzină, că e foarte silențios motorul ăsta pe benzină. Deci, credeți-mă că când am avut Neocasa, am adus foarte multe Toyota hibrid și absolut așa au mers. Nici nu găsesc o diferență între cele două. De sistemul ăsta hibrid de la Renault sau nu știu, de la Nissan sau ce este ăsta, mi se pare genială. Bine, hai să fim sinceri, Renault are experiență foarte mare în motoare hibrid, fiindcă este în Formula 1 și acolo au scos 1000 de cai din sistem hibrid. Depășim pe ăsta că până stopește. In 1 kilometer, use the right lane to stay to the right to National Road 1F Boulevard Mihai Vaidiasul. Trebuie să trag jos volumul la fata asta când mai vorbește, că așa nu e ok. Iarăși, nici nu știu dacă acum iar mă duc pe electric. Dacă ești foarte atent, auzi că s-a oprit motorul pe benzină. Acolo mi arată jumate, am încărcat bateriile. Bine, Zalău trebuie să fii atent că ăștia merg, uite ce fum scoate. Iarăși merg pe electric. Și acolo arată când ai... Acum trebuie să stăm așteptat. Ok, gata. Mărie, te-am tras jos. O să vorbești acolo, că nu te aude nimeni. De multe ori vreau să spun ceva. Și bărbații cum ați, bă, n-ai o telecomandă la Mărie pentru acasă. Dar tu vorbește. Da, lasă. Acolo, uite, oh. Lasă că, cum... Honky, așa. Dankeschön. Mergem electric. 55. Deci nu numai până la 20 de km la oră merge electric. El merge electric până când crede el. Frânele. Uitați că mă duc. Și scaunul s-a pus la loc. În sfârșit, Dacia Duster are plăcuță de frâne în spate. Yeah! În sfârșit. Da, se simte la frânare. Deci frânează chiar foarte bine. Acum staționăm, clima tot funcționează, motorul nu merge, că tot timpul pornești cu motor electric. Deci asta este important să știți. Cam până de când am intrat în Zalău, până aici, cam 80% m-am dat electric, că simt. Dacă ești foarte atent, simți. Acum am intrat motorul pe benzină. Nu știu, mi se pare motorizarea asta genială. Nu o să puneți foarte multe întrebări, parcă văd și pe Facebook când a pus ieri video, când a spus că dar de ce nu este 4x4 hibrid? Nu înțeleg, probabil Dacia știe de ce și eu sunt nervos, că mie îmi plac mașinile 4x4. Pe modelul 4x4 poți cumpăra dar cu motor pe 3 cilindri, cu gaz sau cu mild hibrid. Nu, pe gaz nu este 4x4, cred că, nu știu, dar dacă vrei 4x4, da, 3 cilindri, ai motorul de 1.2 cu mild hibrid, are 130 de cai. Am condus, dar foarte puțin, 5 km, nu pot să fac o părere, dar când mă întorc din aventura cu moto, o să cer și cel 4x4. Dacia din satul mare Autoclass are 4 mașini de teste, toate modelele de Duster, toate motorizările, bravo lor, deci chiar sunt profesioniști. Și o să cer și 4x4 și o să facem un test comparativ, atunci simți când tu ești dintr-unul în celălalt. Dar motorul ăsta cu 4 cilindri care conduc acum mi se pare genială, deci îmi place foarte mult.
N-ai nicio vibrație, nicio nimic. Zici că permanent merge electric. Nu auzi motorul numai dacă accelerezi foarte tare la depășiri. Uite, iarăși s-a pus pe electric. Cum vă țin aici în oraș ca să vedeți și voi. Dar cutia automată nu simți. Eu am văzut la un vlogger chiar din România care a spus că simți cum schimbă cutia. Eu cred că a avut ceva probleme cutia sau nu știu, dar eu nu simt niciodată când schimbă. Bine, nici nu știu în ce viteză sunt, că iarăși aici un minus că nu poți să pui cutia pe manuală. Deci absolut nu poți să pui pe manuală sau nu cred eu. Are aici un bank, nu știu ce, dar când o să fac vlogul detaliat, până atunci aflu. Dar nu cred că poți să pui pe manual. Dar pe D nu vezi în ce raport ești. Cum am spus că și aici interesant, ai 4 rapoarte pentru motor termic și 2 rapoarte pentru motor electric. Aici are un buton să învățați să apăsați când porniți, că dacă nu, el îți arată indicatoarele și dacă depășești și cu 1,50 la pic, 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 și Dacia a pus acolo un buton. Aici felicitări Dacia, că nu trebuie tot să auzi pic, pic, că nu poți să scoți din meniul. Apeși butonul ăla și nu mai pic, pic, pic cu ea. Arată indicatorul, dar dacă vedeți acolo și arată un sunet jos. Deci nu te deranjează. Dar tot timpul când urci, trebuie să faci că el, când oprești mașina, se decuplează și iarăși intră în funcțiune. Încep să mă obișnuiesc cu parvizul ăsta mic. Și probabil o să mă ajute când o să bată soarele, fiindcă nu îți bate așa în ochi. Să vedem cum stă în curbe și cum urcă. Acum am simțit că schimbă cutia, uite, acum prima dată, dar nu-i deranjant. Ai fotul, nu pot să mă duc în ritmul meu. Hopa, nu te speria, are frâne Duster-ul. Are frâne, asta ți-am zis. Are frâne, no, iud, asta e, dar uite cum stă în curbe. Simți? Uite cum stă. Păcat că iud. Și ceață, mult nu o să vedem. Și drumul lucru. Dar uite ce fain merge pe drumul de nivelate. Foarte, de suspensia asta ador la Dacia. Deci dacă are un punct foarte suspensia, că e moale, dar când iei curbele, parcă se întărește, nu știu cum au făcut. Și pe drumul aici și prinde noroi. Genială. Și trage motorul și sub, dar ce frâne are, frate. Uite, golim bateria, se vede că se golește, cum trage numai motorul. Nu prea văd nimic. Merge, uite, urcă sus pe Meseș. Chiar avem o problemă, că merg ăștia pe 3 benzi. Hai, mă! Mă, dar nu învăța nimeni. Dacă nu depășești să mergeți pe o singură bandă. Vin Ortila cu Duster-ul. Ce bine stă în suspensia asta, am spus de 3 ori, dar mai spun o dată. Uite aici. Ce bine stă, hai de capul meu. Deci aici când veneam cu Audi S5, stătea un pic mai bine, dar era S. Dar aici, și o să râdeți, dar trebuie să testați. Și uite, mergi înainte, simți că leng, dar când e curba se întărește, bine, nu mai văd nimic. Uite și aici, ce fain o să stea.
Foarte fain. Și trage motorul în sus. Eu nu știu cine a zis că a scris cineva că a testat și a spus că n-are putere, are. Eu zic că nu-ți trebuie mai mult. E un SUV, nu este o mașină sport. Eu zic că pentru un SUV chiar e bine cum merge. Uite Golful cum se înclină în curvă și ăsta dita mai SUV nu. Am să lăs mai moale că nu prea văd. Uite și curba asta ce faină să stea. Nu se înclină în stânga-dreapta. Cum au făcut suspensia asta? Incredibil. Place suspensia asta. Deci poți să conduci sportiv cu el, dita mai SUV. Felicitări inginerului care a conceput suspensia. Serios. Și acum adunăm, încărcăm bateria. Uitați cum se vede cum încarcă bateria. Când ai prieten la autoclass dealer Satu Mare, hai că am aflat, e prima dată când conduc. Dacă mergi în afara orașului și mai mult mergi pe benzină, e bine să apeși butonul ăsta aici, este, cum vedeți acolo, S-Save. Fiindcă atunci îți economisește, oricum merge pe benzină și îți economisește bateria. Uitați, aproape deja ai încărcat full de când vin cu S-Save. Și atunci când intri în ambutoiaș sau intri în oraș, ai baterie mai multă. Deci ăsta e un lucru care n-am știut, am întrebat de la prietenul meu Tinu. Mulțumesc, Tinu, pentru informații. Și cum am spus și pe schimbător, acest B, dacă bagi în B, în oraș e bine să bagi, e boost. Și atunci aproape că mergi cu o singură pedală, ca și la mașini electrice ce n-a condus. Deci ai lăsat accelerația, frânează, nici nu mai trebuie să apeși frâna aproape, dar e foarte bine pentru oraș acest B, că atunci când tu frânezi, el recuperează energia de frânare. Deci când poliție, miliție, smur, ce s-a întâmplat acolo? Deci dacă mergi în oraș trebuie pe B, acum că dacă mergem afară trebuie pe D. De la Dumitru și B de la, nu știu, Bălăni. In 1 kilometer. At the roundabout, take the first exit. Și acum o să urcăm pe autostradă și vom vedea cum merge acolo. Da, foarte fain chestia asta cu S, cu B, știe mașina multe chestii, eu sunt mai prost. Și este aici un buton când mergi cu tempomat și apeși și butonul ăsta, nu te lasă mai mult decât indicatorul ăla. Deci mergi și să nu mă prinde radarul, dacă e 70, apeși butonul ăla și te limitează la 70 sau 50, cât e limita. Faină, faină. Urcăm pe autostradă și o să vedem și acolo cum funcționează. Dar at the roundabout, take the first exit on freeway. Spune fata să mergem, ce face? Turda, Siebes. Frânele, bun sunt frânele. Conta să pună discul de frână în spate. Prima Dacia care. Și hai să spunem că scaunul este foarte comod. Arată numai aici deci deja stai comod, nu e foarte îngust șezutul, deci ține și picioarele, deci deja e ok, deja e ok. In 300 meters, use the left lane to stay to the left. Și trebuie să știm un lucru. Stay to the left to freeway A3 south towards am pus să nu vorbească și tot vorbește. Trebuie să știți că este pe o nouă platformă Duster-ul, deci nu are nicio treabă cu Duster 2, deci nu este un facelift, este pe o nouă platformă, simți când conduci că e mult mai stabil. Această stabilitate cu Duster 2, cu Black Neo, am scos-o cu suspensie de Ironman. Atunci am simțit că Duster-ul este stabil, sau Duster-ul meu în care am pus în Duster 1 Ironman. Dar aici, fără Ironman, fără nimic,
Nu știu dacă în ăsta ai pune Ironman, cred că și mai, dar nu cred, eu n-aș umbla la suspensia asta, sincer, e o suspensie genială. Haideți să vedem pe autostradă. Mai am 18% din bateria de la GoPro, nu de la mașină. Am pus pe 134 de tempomat. Eu zic că merge super ok. Nu simt că mergi în turații mari. Din păcate nu văd turometru care n-are, dar e ok. E ok, e comod. Nu cred că nu o să puteți folosi pe autostradă perfect, deci chiar perfect. Am testat mai înainte, fără filmare, și pe autostrada din Germania, dacă înțelegeți, deci chiar e acolo. Acum am revenit pe autostrada din România. Eu zic că se conduce foarte ușor, merg cu tempomat, același lucru, de aici poți accelera și scrie avertizare oboseală. Mă vede obosit. Ia o pauză, dar nu este benzinerie aici pe autostrada nouă, așa că... Da, uite că am cafea. La Duster poți lua și termos cu Dacia. Am primit cadou de la Autoclass. Deci, pauză o fac în mașină. Noi tot scrie. Și ține banda. Să știți, chiar dacă nu merg cu tempomat, uitați. Ia. O portă pe benzi. Deci funcționează și menținerea benzii de circulație, sper. Uite. Deci, nu știu. Mie nu-mi place să mă las să conducă el singur, deci îmi place să pun mâna pe ghidon. Dar funcționează și partea asta. Trebuie să bag și tempomatul. Și acum merge singur, ține banda. Uite cum îl ținut, ai văzut cum s-a mișcat volanul. Mie nu e o noutate, că am avut și pe Audi, dar e Dacia totuși. Poftă mare. Valea Oltului, știți. Ciolan cu fasole. E ce gustosă. Mai avem mult până în București, așa că mâncăm. Rock and roll, baby. Haideți să vă arăt ce fain. De o jumătate de oră pe Valea Oltului nu se mișcă nimic. Și ce am observat când am venit peste tot, nu știu dacă observat și voi, peste tot era afișul cu domnul Ostaș. Ciucă, sau cum e, un ostaș pentru patrie. Domnul Ciucă, nu vreți să rezolvați problema cu Valea Oltului? Eu zic că ar fi mai bine să nu vă războiți cu patria. Nu știu ce se întâmplă de acolo, tot vin, la noi stăm. Și mi-a arătat până la București 3 ore, acum 4 ore. 20 de kilometri codă. Pur și simplu e blocat Valea Oltului, ne-am întors și mergem pe Transfăgărășan. E mai frumos. Ocolim, nu suntem în grabă, dar e dezastru, o picat muntele acolo, deci probabil de la ploile ce au fost. Deci oamenii stau degeaba, din păcate, că și noi venim de vreo 10 km deja cum ne-am întors. Măcar ducem Dusterul pe Transfăgărășan. Sunt două variante să ajungi la București. Transfăgărășanul și să mergi pe Brașov. Acum să mergi până în Făgăraș, Brașov, nu știu, ne gândim până ce ajungem spre Transfăgărășan. Am înțeles că e deschis, mergem pe acolo. Deci e dezastru ce e aici. Foarte îngust. Și dacă cade muntele de la ploi, gata. Poți să stai cu girofarul acolo, că
Cu motorul, dar motocicliștii au trecut cumva, că ea nu s-au întors. Fai, dezastru! Ce incredibil! Ce bine arată! Aici nu-i ca pe Valea Oltului. Nu e nimeni. Acolo, Transfăgărășan, nu se vede de nori. Yeah. Ce-mi place la suspensia asta, deci cred că o să mă bateți atâta la aud suspensia, dar am dreptate. Uitați drumul ăsta nașpa aici pe Transfăgărășan. Așa de prompt, nu balansează, nu simți ca și un vapor, nici nu-i tare, deci e foarte prompt, e acolo. Și așa de bine stă în curve și pe drumul ăsta prost. Incredibil. Aici nota 10 din 10, 11 dau pentru suspensie și pentru ținută de drum. Și am zis că nu o să laud asta, nu că spuneți, uite mă, ea laude, dar eu acum deja am venit, cât am venit, 500 de kilometri, plus am mai umblat cu el. Pot să spun că e o diferență majoră față de Duster 2. Eu așa cred. Sigur, este păcat că nu au pus motorul diesel și eu sunt fan diesel, dar credeți-mă că la putere acest hibrid merge mai bine decât dieselul. Totuși are 140 de cai. Bine, n-are 4x4 sistemul ăsta full hibrid. Nu înțeleg filozofia Dacia. Poate o să explice ei sau nu știu dacă cineva înțelege că la 4x4 se pune dar cu 3 cilindri mild hibrid cutie manuală și ăla merge, că are 130 de cai, da. Și varianta full hibrid, care cred că foarte mulți doriți să cumpărați, puteți-ne față, dar și aici probabil că e așa gândesc și undeva e de dreptate, că numai noi în România suntem așa axați pe 4x4. Am prieteni care au cumpărat 4x4 și zic, bă, dar tu nu mergi la schi, stai în satul mare la câmpie, mergi în Germania mai mult pe autostradă, unde te încurcă 4x4, că nu, totuși duci o greutate mai mare. Da, Otilo, ține prețul la revânzare, deci păcat că așa gândim. Nu folosim. Eu, dacă ar trebui să cumpăr un Duster nou, eu și să optez pentru 1.2 TC 4x4 manual sau să-mi aleg full hibridul, care consumul, o să ne uităm imediat, e foarte mic și mi se pare că merge bine, 4 cilindri echilibrat, poate că aș lăsa baltă 4x4, că în România deja nu prea mai pot să mergi în pădure. Ceea ce facem, sau ceea ce face prietenul nostru Cosmin Crăciun, Cosmin Mâcă, să mergeți pe canalul lui să vedeți,
că bag în pădure și numai în noroi, e prea scumpă mașina, indiferent dacă este 4x4, tot costă 25-26 de mii. Eu zic că dacă vrei să faci off-road și ești iubitor de off-road, cumpăr un Duster 1 cum am eu cu 6507, 7501 mai bun și te dai cu ăla o zgârie, ați văzut cum am zgâriat și eu pe la Arad, dar sincer, cine cumpără o mașină așa scumpă, nu cred că o bag în pădure și deja nu mai poți intra nici acolo. Drumurile județene se asfaltează, dar na, e o filosofie, nu înțeleg. Poate cineva înțelege, probabil că are un scop. Dar mie mașina asta, că e cutie automată, iubesc mașina cu cutie automată, merge, trage, stă pe drum. Ciao, ciao, uite ce micuță la uite. Ce micuț a fost ăla mic, cum stau? Stau la cerșit. Păi dacă nu se tăiau pădurile, nu veneau la marginea drumului. Nu-i ursul de vină. De vină e cel mai mare animal din lume, omul. Omul este cel mai mare și spurcat animal. Nu toți. Ăia care stau în parlament, care au dat ordin să taie și închid ochii că se tau pădurile. Ăia-s cei mai spurcați animali. Acum intrăm în Pitești și haideți să vă arăt ceva. Nu mi-a venit să cred. Bine, am venit aici cu Ută de Argeș, am butoiaj, oraș, de acolo n-am venit tare. Uitați, nu știu dacă vedeți, 4,9 consumul din satul mare și am venit 250-300 pe autostradă tare și cum am coborât Transfăgărășanu, tot uitați, 4,9, deci eu tot am zis, mă, o scos dieselul, că economisa, nici dieselul nu mergea cu 4,9 la Duster. Și acolo când am avut sub 5,5 nu prea am putut băga, 4,9. Bine, aici după ce am coborât Transfăgărășanu, într-adevăr, aproape în bară, care hibridul îi place și acumulatorul, uitați ce încărcat am, 70-80 în afară, dar consumul, acum sunt curios. O să ies pe autostradă până în București. O să mă duc destul de, 140 o să țin, că sunt întârziere. Și o să vă dă la București. Deci ați văzut, în satul mare am pus la 0, 4,9. Deja vin pe autostradă destul de mult. Haideți să vedem cât a crescut consumul. 5,3. 5,4. Și mă duc cu 140. Deci, ia. Deci că merge singur la viteza asta. Deci nici nu simte viteza de 150-60 pe autostradă. Și chiar dacă, nu știu, cred că e eroare pe site-ul Dacia, că scrie că 160 viteza maximă, mai puneți 25 care am testat eu. Așa, recapitulare, că ajung să ajung la București și să mai pot vorbi. Eu am fost mulțumit cum se conduce, îmi place. Dacă aș avea atâția bani, aș cumpăra fără ezitare. Nu spun că motorizarea asta full hibrid cu cutie automată, fiindcă n-am condus celălalt de 3 km. O să iau la testă și 1.2 sau 1.3, 1.2 TC cu mild hibrid, cel cu 3 cilindri, dar trebuie să-mi dea foarte mult ca să bată asta, că mașina cu care am venit, vă recapitulez, 1.6 motor aspirat, full hibrid, 140 de cai, am rămas surprins. E silențios. Platforma asta nouă de Duster cred că este mult mai reușit decât Duster 2.
și eu zic că este o opțiune cine dorește o mașină nouă, mai ales eu sunt fan Duster, mă cunoașteți. Dacă aș dispune de atâția bani acum, cred că nu asta pe gânduri, fiindcă este comod, interiorul este total diferit, se conduce ușor. Am venit 700 de kilometri și credeți-mă că nu am amorțit, stau foarte bine. Ceea ce era problema la scaun, putea spăta, deci cu șezutul deja e destul de lung, stau comod, nu mă doare spatele, cotiere, tot, deci e un pas înainte. Dar când o să vă prezint vlogul complet, o să vă spun și chestiile ce nu-mi plac. Ăsta a fost dar cum se conduce Duster-ul, cum e să mergi cu Duster. Și la final pot să spun că este cel mai bun Duster care s-a construit vreodată ce am condus și am experiență în Duster, știți cine mă urmărește pe canal.